Acestea sunt căștile care m-au făcut să-mi regândesc puțin prioritățile. Se numesc FreeArc și vin de la Huawei și sunt o pereche de căști teoretic pentru sport, dar se pare că le poți folosi la mult mai mult de atât. Și au niște avantaje pentru care o să-ți placă mult mai mult decât crezi. Hai să spun ce știu să facă, dacă sunt bune pentru sport sau pentru orice altă activitate, cât de bine se aud, cum se încarcă, cât costă și bineînțeles dacă merită în acest review. Și înainte să începem, dă un like mai jos și dacă o să-ți placă acest review, o să păstrez like-ul ăla la final. Sunt sigur de asta. În viața de zi cu zi am folosit o pereche de căști de genul ăsta. Acestea sunt FreeBuds Pro și sunt o pereche de căști care se aud bine, dar care au niște capișoane care ți intră în urechi. Practic îți obturează tot canalul urechii și asta le face puțin inconfortabile după o perioadă mai lungă de timp. De aceea am căutat alternative și se pare că căștile astea de la Huawei sunt, cred că, cea mai bună variantă pe care am găsit-o, deși teoretic ele sunt pentru sportivi. Diferențele între ele sunt destul de clare. Acestea sunt gândite pentru calitatea audio, sunt gândite pentru noise cancelling și active noise cancelling, adică te separă complet de mediul înconjurător, iar astea sunt gândite pentru sport, sunt gândite să ai un awareness, o conștientizare a mediului înconjurător, să auzi mașinile din jurul tău, să auzi oamenii care vorbesc în jurul tău și bineînțeles să le poți ține mai mult pe urechi și în condițiile în care faci efort. Astea o să scadă din urechi dacă faci un efort destul de intens, astea nu, pentru că vin practic pe urechi. Ce avem aici în cutiuța asta sunt practic niște căști care nu au capișoane externe pe care le introduci în urechi, ci sunt așa, plate și vin așezate foarte interesant pe deasupra lobului urechii, adică cam așa. Asta practic este casca dreaptă și o să vină așezată exact așa. Și stă deasupra urechii, dar lasă și aerul și sunetele din împrejurim să intre în ureche. În felul ăsta ești foarte conștient în momentul în care faci ceva, în care conduci o bicicletă sau o trotinetă sau ești pe role, de ce se întâmplă. Și poate ți se par ciudate că vin în culoarea asta verde deschis, dar ai rămâne surprins, sunt foarte atractive mai ales pentru femei. Și mai ales pentru cei care vor o pereche de căști puțin diferite, sau pentru cei care le pierd dacă sunt negre sau albe și s-au obișnuit prea mult cu ele. Astea îți sar în ochi orice îi face, indiferent că le lăsa pe masă, în rucsac, le vezi oriunde. Dacă totuși nu le preferi, există și varianta pe alb și pe negru. Cutiuța asta mică adăpostește două căști, care se pot așeza, apropo, una peste cealaltă, indiferent de ordinea în care le pui aici, de exemplu. Acum era stânga prima, dar o să pun dreapta prima și apoi stânga și o să vezi că intră în cutie fără probleme. Cutiuța e magnetică, e destul de măricică în comparație cu o cutie normală de căști, pentru că există și marginea aceea care vine peste ureche. Cam asta este dimensiunea față de un FreeBuds 4 Pro și se încarcă prin USB-C. Sunt o pereche de căști un pic mai accesibile, deci nu o să aibă încărcare wireless și m-a surprins o chestie. Capacul ăsta e destul de solid aici, adică poți să-l... Are un magnet destul de puternic și partea interesantă este că atunci când le scapi pe jos sau pe masă, cutia nu se deschide. Sau dacă se deschide, șansele sunt destul de mici să sară căștile din interior. Plus că fiind destul de măricele, nu o să se rostogolească prea mult, așa cum se întâmplă cu căștile normale care ajung sub canapele și le pierzi. Sau în alte locații. Acum, hai să vorbim despre confort. Se pun foarte ușor pe urechi. Odată ce te obișnuiești, ideea e că trebuie să ții casca cu degetele astea două și după aia să o așezi așa. Și să o lași liberă, ca să spun așa, să se așeze singură. O să deprinzi foarte repede mișcarea, mai ales că practic le lași acolo și pur și simplu stau pe urechi. Nu e nimic de așezat, de modificat, pentru că codița asta flexibilă de aici, care practic are și antenele la interior, nu o să se modifice în structură. Aici se află un aliaj de titan, am înțeles, care e destul de rigid și nu o să se uzeze în timp. Deci nu le poți modifica forma să stea într-o altă poziție. Acum, le-am ținut pe urechi aproximativ 4 ore astăzi, ieri vreo 2 ore și jumătate, alaltăieri la fel, le folosesc de vreo săptămână și mi-am dat seama că au ajuns să-mi schimbe puțin stilul de lucru și modul în care folosesc eu căștile. Pentru că problema pe care aveam eu în mod normal era că căștile normale cauzează urechea să transpire destul de mult. Mă refer la cele care ți astupă complet urechea. Nu intră aerul, nu respiră deloc urechea și automat ajunge să te mănânce și să se strângă mai mult rezidu acolo. Nu e o chestie prea plăcută,
Tocmai de aceea am căutat alternative, mai ales pentru când vorbesc la telefon sau pentru când sunt la volan. Și mi se pare o idee foarte bună, pentru că atunci când ești la volan, de exemplu, folosesc o singură cască din astea, nu le folosesc pe amândouă, pentru că mă deconectează prea mult de la mediul înconjurător și mă face să mă simt așa puțin anxios, pentru că nu aud exact ce se întâmplă în jurul meu. Pe bicicletă la fel nu le pot folosi pe acelea, pentru că mă deconectează iarăși pe atare, nu mai aud nimic. Și e riscant, pentru că dacă nu ești atent, poate să dea o mașină peste tine sau mai știu eu ce, treci pe roșu pentru că nu ești atent la claxoanele celui care vine din stânga sau din dreapta ta. Acum, ca și construcție, mi-a plăcut foarte mult. Carcasa asta e destul de fină, ba chiar devine cumva tentant să începi să te joci cu ea în mână. Iar materialul din care sunt făcute e un fel de silicon lichid, am înțeles. E un material extrem de ușor de curățat. Apropo, chiar nu se murdărește destul de repede pentru că nu aderă mizeria pe el, la fel cum se întâmplă, de exemplu, cu dispozitivele medicale. Mi se pare că s-au dus în direcția aia și au făcut o treabă foarte bună. Iar casca are o serie de avantaje. Are și microfoane, bineînțeles, cu care poți să vorbești. Are 2 microfoane pe fiecare cască. Ai unul sus și unul jos, ca să-și dea seama și să atenueze zgomotul pe partea de convorbire. Nu au noise cancelling, deci nu poate să-ți atenueze zgomotul, pentru că, în primul rând, nu se pot izola complet în ureche. Acum sunt la o distanță de aproape 1 metru față de perechea de boxe. Acum sunt pe la vreo 2 metri de boxe, cam așa se aude vocea mea într-o convorbire normală. Și acum o să dau drumul la un aspirator, de care m-am depărtat aproximativ 2 metri, 2 metri și jumătate și cam așa se aude vocea mea dacă ar fi să vorbesc normal într-o conversație telefonică. Bun, partea de audio este ok. Nu este spectaculoasă decât din punct de vedere al căștilor de tip open ear, cum sunt acestea. Pentru o pereche de căști sport se aud excelent. Și sunt comparabile chiar cu cele cu inducție osoasă. Ba chiar le depășesc, pentru că aici nu te bazezi doar pe vibrații, pentru că prin vibrații poți transmite doar anumite frecvențe, nu pe toate. Iar aici ai toate frecvențele. Și se aud destul de tare, surprinzător, pentru cât de mici sunt. Bine, avantajul lor este că și diametrul difuzorului este mai mare. E un difuzor oval de 17 pe 12 mm, mai mult decât cei 10 sau 12 mm pe care au o pereche de căști normale și automat fiind mai mare le face să și vibreze un pic. De aceea îți recomand să nu le dai la 100%, țin-le undeva pe la 80%, pentru că vibrația lor o să deranjeze puțin și o să îți distorsioneze puțin sunetul. În schimb, sunetul se aude clar și pe muzică, mai ales pe voce, sunt excelente pentru vorbi la ele și, bineînțeles, și pe ceva, nu știu, jocuri micuțe, chestii de genul ăsta pe care, sunetele de pe telefon. Acum recunosc, nu merg la sală, dar le-am dat cuiva să le folosească câteva zile și mi-a zis că singura situație în care ai avut cumva senzația că nu au căzut din ureche a fost când faci exerciții la orizontală. Atunci când stau într-o poziție în care practic nu mai stau agățate pe urechile tale, ci stau cumva în imponderabilitate. Dar nu au căzut. Atenție, indiferent cât de agresivă a fost mișcarea, nu au căzut din urechi. Un lucru care îi deranjează foarte mult pe cei care folosesc căști de tipul ăsta este conectivitatea. Le-am testat, sunt singura pereche de căști care îmi permit să vorbesc la telefon 3 pereți interior mai încolo, în camera cealaltă, și să nu se deconecteze. Le-am testat și în aer liber, merg dintr-un capăt în altul al curții, undeva la 22 de metri, dacă nu mă înșel, pe diagonală și încă se aud ok, fără să se întrerupă, dar la vizibilitate directă depășesc chiar standardul recomandat de Bluetooth între 10 și 15 metri. Și pentru că sunt o pereche de căști pentru oameni activi, sunt rezistente și la apă, poți să le scufenzi la 1 metru, adică mai degrabă să le scapi din greșeală și după aia să te duci după ele, și sunt rezistente și la praf și la transpirație. De aceea și materialul ăsta foarte moale de pe cască la care nu aderă murdăria. Autonomia este iarăși un subiect foarte important pentru genul ăsta de căști și ai fi surprins să știi că ăstea rezistă 7 ore per audiție, 7 ore în continuu. Dacă cumva vrei mai multă baterie, carcasa asta le poate încărca de 4 ori. Deci practic ajungi la 28 de ore autonomie totală. Și partea frumoasă este că, fiind o pereche de căști de generație destul de nouă, le poți încărca rapid. Practic le introduci în carcasa lor și în 10 minute ai aproximativ 3 ore de autonomie. Deci se încarcă până pe la vreo 40% într-un timp foarte scurt. Dimineața, de exemplu, dacă
ai uitat să le încarci, în timp ce îți bei cafeaua și te îmbraci, ți-ai pus căștile la încărcat și s-a rezolvat până aici și pe ușă. Acum, fiind o pereche de căști Huawei, au și aplicație. Practic funcționează cu aplicația AI Life, în care poți să faci diverse setări, să-i faci update de firmware dacă e nevoie, ba chiar îți recomand să faci treaba asta, pentru că s-ar putea să mai vină niște funcționalități noi și arată cam așa. Apropo, ai niște setări aici, niște sound effects, default, elevate, treble boost sau voices, în funcție de situația în care le utilizezi, dacă vorbești la telefon sau asculti muzică. Ai Connection Center. Apropo de chestia asta, dacă ai un telefon de la Huawei, poți să conectezi două căști în același timp la același telefon, which is cool. Pe de altă parte, dacă folosești căștile astea și pentru telefon și pentru laptop, poți să faci liniștit pentru că ține minte două dispozitive și e conectat la două dispozitive simultan. Chiar îmi spune aici, de exemplu, Dual Connect. Vezi? Stay connected up to two devices at the same time. Și în felul ăsta poți să treci cu sunetul foarte rapid dacă asculti muzică de pe laptop, pe căști, pe telefon atunci când te sună cineva. Și aici și zona de gesturi. Acum poți să le setezi cum vrei tu, în funcție de cască. Ai varianta de tap, le atingi odată, apeși și ții apăsat pe ea ca să facă anumite funcții sau îi dai swipe. Ai multe preseturi prin care poți să treci aici și le poți schimba în funcție de cum vrei tu. Pe stânga să ai play pauză, pe dreapta volum sau invers dacă ești stângaci. Avantajul mare al căștilor ăstora este că având o suprafață atât de mare, sensibil mai mare decât la căștile normale, gesturile nu mai sunt atât de greu de utilizat. Deci, practic, suprafața asta e aproape cât degetul meu, poți să apeși liniștit în zona urechii, că sigur o să atingi unde trebuie și o să-i dai comanda fără să mai cauți, să dibui unde e acel stem, acea margine pe care trebuie să apeși la căștile celelalte. Eu, sincer, nu prea folosesc comenzile vocale pe FreeWads 4 Pro, tocmai pentru că nu reușesc să le nimerez din prima și mă enervează. Acum, ca și concluzii, ce spuneam mai devreme la începutul clipului este că mi-au schimbat perspectiva de utilizare de zi cu zi. Mi-am dat seama că ar trebui să ai două perechi de căști pentru diferite activități. Nu poți să ai cei mai buni într-o singură pereche de căști, să fie singura ta pereche de căști pe care o ai și să o folosești și la sport, și la birou, și în mașină, și atunci când vrei să asculti muzică, și în avion pentru noise cancelling, și pentru metrou și așa mai departe. Noise cancelling este excelent, îl apreciez enorm. Pe de altă parte, sunt situații în care nu ar trebui să-l ai în urechi, să-l folosești. De aceea îți recomand o pereche de căști de genul ăsta pentru varianta de sport, dar și pentru birou și pentru vorbi la telefon. În felul ăsta nu o să mai ai o cască care îți obturează complet urechea, cum se întâmplă, de exemplu, la majoritatea căștilor de renume, cele care îți promit un noise cancelling foarte activ. Și în felul ăsta s-ar putea să fii și un pic mai relaxat, pentru că am citit că noise cancelling-ul folosit în exces, adică 4, 5, 6, 7 ore pe zi, creează și anxietate, pentru că ești cumva deconectat de mediul tău înconjurător și se întâmplă niște chestii acolo în creier. Nu mai aude, nu mai simte nimic din exterior, s-ar putea să devină un pic mai anxios. Oare când vine prădătorul să mă atace? O întrebare pe care știu că are toată lumea, dacă se pot folosi cu ochelari. Ei bine, eu nu am ochelari, dar știu pe cineva care are și da, se pot folosi lejer cu ochelari. Ba chiar marginea aceasta vine deasupra ramei ochelarilor, care vine aici în spatele urechii și se așează foarte frumos acolo. Ai nevoie de un pic de obișnuință, vreo câteva zeci de minute, și stau în aceeași poziție. O să stea tot aici să-ți arunce sunetul în ureche acolo unde trebuie. Așadar, acestea sunt impresiile mele despre Huawei FreeArc. E o pereche de căști care mi-a plăcut și care rezolvă o mare parte din problemele pe care le văzusem la căștile de tip sport, destinate celor care fac mai mult sport sau sunt oameni mai activi. Și surprinzător, nu vin la un preț exagerat, cum se întâmplă, de exemplu, la alte perechi. Am văzut căști de 300 și ceva de euro pentru sportivi, nu știu ce promit acelea, că practic seamănă destul de mult. Acestea costă 499 de lei. Ăsta este prețul lor de plecare în momentul ăsta la lansare pentru toate cele 3 variante de culori și o să poți să le găsești începând cu 17 martie, adică data la care publicăm noi acest review, pe Huawei Store. Acum, sunt curios dacă ai purtat așa ceva, dacă ai avut probleme cu căștile de genul ăsta, pentru că din câte am întrebat oamenii, ăstea le rezolvă cam pe toate. Ce părere ai? Lasă mai jos în secțiunea de comentarii care este impresia ta despre aceste căști, dacă te tentează să le folosești la mai mult decât la sport, alergat, bicicletă sau așa mai departe. Dacă ai dat like, lasă-l acolo pentru că sunt sigur că ți-a plăcut clipul ăsta. Dacă nu ai dat like, îți recomand să dai acum. Și dă-i share ca să-l vadă și un prieten, iar noi ne vedem data viitoare. Numai bine!